Dacă răsadurile dumneavoastră au căzut brusc sau au murit peste noapte, nu este de la dăunător. Problema începe sub suprafață, nu deasupra ei. Un răsad aparent sănătos, poate chiar primul care a încolțit, s-a prăbușit brusc în ziua următoare, deși a avut o tulpină întărită. Există mai multe motive pentru căderea răsadurilor. În cazul de față, doar am uitat geamul deschis peste noapte. Câteva plătuțe nu au rezistat. În alte cazuri, răsadurile au murit doar de la prea puțină lumină. Uneori semințele vechi sunt de vină, uneori chiar și o germinare proastă a semințelor pentru o recoltă slabă de răsaduri, dar cel mai probabil de vină sunt agenții patogeni microscopici, cauzată de cele mai multe specii de ciuperci din sol, precum Phytium, Rhizoctonia, Fusarium sau Phytophthora. Boala căderii răsadurilor poate infecta o tavă întreagă și în câteva zile răsadurile mor și sunt imposibil de tratat. În timp ce aceste ciuperci pot lovi semințele și răsadurile începute în aer liber, cel mai adesea afectează răsadurile de interior din cauza umidității ridicate, a ventilației slabe și a tăvilor supraaglomerate pentru semințe. Agenții patogeni vegetali există peste tot, atât în interior cât și în exterior, dar se dezvoltă în anumite condiții, care se găsesc de obicei în sere slab ventilate sau medii interioare de pornire a semințelor. Dacă bănuiți că un răsad este afectat de boală, trebuie îndepărtat imediat odată ce un răsad prezintă simptome, adică căzut și cu tulpină maronie. Este cel mai bun mod de a controla răspândirea la alte plante și trebuie îndepărtat imediat. Udarea excesivă este o altă cauză, căci răsadurile nu au rădăcini foarte adânci, așa că se descurcă mai bine cu udări frecvente, dar puțin adânci, unde rădăcinile sunt concentrate. Ciupercile se dezvoltă în condiții umede, iar udarea excesivă le oferă locul perfect pentru a crește. Încercați să mențineți solul uniform, dar nu imbiba cu apă și asigurați-vă că apa se scurge liber pe fundul chivecelor. Răsadurile trebuie menținute la temperaturi potrivite. Un mediu prea rece sau prea cald le poate slăbi. Phytium este mai activ în solurile umede și calde, în timp ce Rhizoctonia, această ciupercă, este mai activă în solurile reci și umede. Căderea răsadurilor este uneori exacerbată de stresul mediului, cum ar fi prea puțină lumină, exces de azot în sol, căci răsadurile, când sunt stresate, apărarea lor imunitară este scăzută, lăsându-se susceptibile la agenții patogeni împotriva cărora ar fi putut lupta.